Bună dimineața tuturor! Este luni, suntem la ora 9:30, semnăm o nouă autorizație de construcție pentru câteva străzi din Pașcani. Avem niște bani europeni, 32 de milioane de lei care ne așteaptă să fie luați. Noi am început chiar de acum un an de zile să lucrăm la acest proiect. Comunitatea europeană finanțează reabilitarea străzilor din transportul public în comun. Noi avem la Pașcani 4 trasee, aceste trasee ar costa 64 de milioane să le reabilităm pe toate. Nu putem să le reabilităm pe toate, dar 32 de milioane le vom folosi pentru aceste trasee. Bineînțeles, acolo unde nu avem asfalt, vom pune asfalt, unde nu avem trotuare, vom pune trotuare, vom face și stații de autobuz și sper că de la anul să începem acest șantier. Dacă vă întrebați de ce nu finanțează Uniunea Europeană și alte străzi din Pașcani, cum ar fi pe aerodrom, vă spun că aceasta este viziunea europeană, să folosim cât se poate de mult transportul în comun și noi, bineînțeles, profităm de această ocazie pentru că 32 de milioane din bugetul local nu am fi avut niciodată pentru aceste investiții. Este păcat să nu luăm banii europeni. Haideți să semnăm autorizația de construcție și, bineînțeles, în perioada următoare vom depune proiectul și vom începe procedurile de achiziție lucrări.